Specialiștii din cadrul Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă din Mehedinți au demarat în toată această perioadă o serie de activități care au ca scop integrarea pe piața muncii a unui număr cât mai mare de șomeri. Până la finalul lunii trecute, 328 de persoane aveau deja un loc de muncă. Marea majoritate dintre aceștia au reușit să se angajeze în urma discuțiilor pe care le-au avut în mod direct cu patronii care și-au expus oferta locurilor de muncă vacante aici la Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă din Mehedinți. Vorbim despre peste 200 de persoane care au fost norocoase în acest caz. Alți 5 șomeri au fost angajați prin activitatea de informare și consiliere privind cariera, iar aproape 30 și-au găsit o slujbă după absolvirea unor cursuri de recalificare. De asemenea, alți 21 de șomeri și-au găsit un loc de muncă înainte de a le expira perioada de acordare a indemnizației de șomaj și în acest fel beneficiază de acea subvenție. Totodată, alți 20 de șomeri indemnizați și-au găsit un loc de muncă la distanțe mai mari de 50 de km de domiciliu sau și-au schimbat domiciliul în localitatea unde s-au angajat și în acest fel beneficiază de primă de instalare sau de primă de încadrare muncă. Și totodată, de o primă de încadrare a beneficiat și un absolvent al unei forme de învățământ care și-a găsit un loc de muncă tot în luna mai 2013. Tot în luna mai, instituția a început alte două cursuri de formare profesională pentru șomeri în meseriile de administrator pensiune turistică și cofetar patiser, la care au fost înscriși și participă un număr total de 34 de șomeri. Aceste programe de învățământ având finanțarea asigurată din fonduri europene.